În 1970, două tinere au primit o păpușă cadou. O păpușă de pânză, obișnuită, cu un zâmbet dulce și ochi mari. Dar la scurt timp, lucrurile au început să se miște singure. Hârtie cu mesaje scrise apărea prin casă, cuvinte simple. Ajută-mă. Într-o zi, una dintre fete a găsit păpușa în pat, acoperită de sânge. Speriate, au chemat un preot, iar el a spus că păpușa nu era posedată, ci folosită de un spirit demonic care voia un corp uman. Păpușa a fost luată de demonologii Ed și Lorraine Warren, care au sigilat-o într-o vitrină de sticlă sfințită, cu un semn clar: nu deschideți sub nicio formă. De atunci, oamenii spun că oricine a atins cutia a avut accidente, viziuni sau, pur și simplu, n-a mai fost văzut. Annabelle nu vorbește, dar uneori, din spatele sticlei, bate în geam. Într-un mic oraș din Austria, un bărbat pe nume Josef Fritzl ascundea un secret terifiant. În 1984 și-a închis propria fiică într-un subsol construit chiar sub casa lui. Timp de 24 de ani, ea a trăit acolo fără să poată ieși, complet izolată de lume. În acea perioadă a fost forțată să aibă copii chiar cu cel care o ținea captivă. 7 copii s-au născut în acel loc, între ziduri de beton și întuneric. Fritzl ducea o viață dublă, un om normal la suprafață, dar un adevărat monstru nascuns. Adevărul a ieșit la iveală abia în 2008, când una dintre fiicele născute acolo s-a îmbolnăvit grav, iar el a fost nevoit să o ducă la spital. Poliția a descoperit subsolul și întreaga lume a fost șocată. Astăzi Fritzl își spășește pedeapsa pe viață, iar subsolul care a ascuns oroarea a fost pentru totdeauna închis. În decembrie 1994, în Port Elizabeth, Africa de Sud, o tânără pe nume Alison Botha s-a întors acasă după o seară liniștită cu prietenii. O noapte obișnuită din istoria țării. În apropierea locuinței a fost atacată și forțată să urce într-o mașină, răpită de 2 bărbați, dusă departe de oraș într-un loc izolat. Acolo a fost supusă unor acte de cruzime inimaginabilă și lăsată să moară, abandonată în întuneric. Dar povestea nu s-a terminat acolo. Rănită grav, cu ultimele puteri, Alison s-a ridicat, a mers pe jos, kilometri întregi, sângerând, luptându-se să rămână conștientă. A ajuns pe o șosea și a fost găsită de un șofer care a chemat ajutor. Medicii au fost uimiți că era încă în viață. După luni de recuperare, Alison a depus mărturie și a ajutat la condamnarea celor 2 atacatori, Franz Dutoi și Teun Kruger. Amândoi au fost închiși pe viață. Ani mai târziu, eliberarea lor a provocat revoltă, dar Alison nu s-a lăsat doborâtă. A scris o carte, a ținut conferințe, a devenit o voce a speranței. Povestea ei este mai mult decât un coșmar supraviețuit. Este dovada că uneori curajul poate fi mai puternic decât moartea însăși. A părut mereu un tip liniștit, un tânăr retras cu o privire rece pe care vecinii îl credeau doar ciudat. Dar în spatele ușii apartamentului său se ascundea un secret de neimaginat. Jeffrey Dahmer, cunoscut mai târziu drept canibalul din Milwaukee, a trăit o viață dublă între 1978 și 1991. Ziua era un bărbat banal, noaptea un monstru care își transforma apartamentul într-un loc al groazei. Vecinii simțeau mirosuri ciudate, dar nimeni nu bănuia adevărul. Totul s-a aflat într-o noapte de vară, când o victimă a reușit să scape și a condus poliția direct la el. Când au intrat în apartament, ofițerii au fost șocați. În frigider au găsit dovezi ale crimelor, în dulapuri, fotografii și obiecte bizare, iar peste tot urmele unei minți bolnave, ordonate până la obsesie. Dahmer a fost arestat și a mărturisit tot. Condamnat pe viață, a murit în închisoare câțiva ani mai târziu. Cazul lui a rămas unul dintre cele mai tulburătoare din istorie, pentru că, uneori, monștrii nu se ascund în întuneric, ci zâmbesc ca oricare dintre noi. Londra, anul 1888. În cartierul întunecat Whitechapel, ceața acoperea străzile, iar lumina felinarelor abia mai atingea piatra udă. Femeile se temeau să iasă noaptea, pentru că undeva, ascuns printre umbre, se afla el, Jack Spintecătorul. Un nume care făcea inima să înghețe. Nu era un hoț, nu fura, nu vorbea, doar tăia, ataca în tăcere, apoi dispărea, ca și cum nici nu ar fi fost acolo. Victimele lui erau găsite în zori,
mutilate cu o precizie aproape medicală. Organele erau extrase, rănile curate, reci, făcute cu o mână sigură. Poliția nu înțelegea cum reușea să treacă neobservat într-un loc atât de populat. Scrisorile trimise autorităților erau scrise cu cerneală roșie, semnate simplu, From Hell. În ele, ucigașul își bătea joc de anchetatori, spunând că sângele curge mai frumos la lună plină. Ziarele scriau zilnic despre el, iar orașul trăia în teroare. Oamenii au început să creadă că Jack nu era om, ci un demon în trup de muritor. Unele femei jurau că i-au auzit râsul în vis, altele spuneau că simțeau miros de fier și fum înainte ca o crimă să se întâmple. Cazul a rămas fără răspuns. Nimeni nu l-a văzut clar, nimeni nu l-a oprit. Dar și astăzi, în Whitechapel, se mai aud pași pe aleile pustii, deși nu e nimeni acolo. Unii turiști spun că au simțit o atingere rece pe umăr și o voce care le-a șoptit la ureche: noaptea nu s-a terminat încă. Jack Spintecătorul nu a fost prins niciodată, poate pentru că nu avea de ce să fugă. Filmul Scream nu este doar o poveste inventată. Personajul principal, ucigașul cu masca albă, a fost inspirat de un criminal adevărat. Numele lui era Danny Rolling. S-a născut în Louisiana, într-o familie plină de violență. Tatălui era polițist, dar își bătea des soția și copilul. De mic, Danny a învățat că frica este o parte din viață. După ce a crescut, a început să fure, să rătăcească și să stea departe de oameni. În 1990 a ajuns în Gainesville, Florida. Acolo, în doar câteva zile, a ucis 5 studente în propriile lor apartamente. Poliția a descoperit scene înfiorătoare. Victimele erau puse în poziții ciudate, iar camerele arătau ca niște decoruri dintr-un film de groază. Când a fost prins, Danny a recunoscut totul. Spunea că o voce din mintea lui îi comanda ce să facă. Își numea acea voce Gemini. În timpul anchetei s-au găsit casete audio în care vorbea singur despre crimele lui. Spunea că îi plăcea să vadă frica în ochii oamenilor. Danny Rolling a fost condamnat la moarte și executat în anul 2006.